Mami, de ce scoți limba la el? Mami, că el e prietenașul tău. De ce scoți, mami, limba la el? Mami, e rușine. Hai! Mami, nu mai scoate limba. Ediță! De ce scoți, mami, limba? L-ai mâncat un pixi pe el? Am. Pe toate, mami, le mâncăm pe toate? Ce? De ce, mami, vreți al papi? Așa te linzi pe bot, mami, când îl vezi? De ce scoți, mami, limba? Edița? De ce scoți, mami, limbuța? Opa, se cade Jojo, mami, cade Jojo. De ce te-a scos, mami, limba la el? De acolo de față, vrei să-l păpăm? Nu, mami, nu mă scoate limbuța. De ce, mami, scoți limbuța? Uite, mami, jucărelele. Ce faci, mami? Edițiu? Ce faci, mami? Ediciucu? Ediciucu? Bă, mami, nu mă bagi în seamă deloc, mami?